Bună! No. Astăzi îl avem alături de noi pe Anton Gligorescu, dar eu o să-i spun Toni, pentru că așa ne-am cunoscut și așa o să fie mai ușor. Mersi tare mult, Toni, că te-ai alăturat. Și îți mulțumesc pentru invitație. Bună ziua tuturor! Cu mare drag! Vreau să spun câteva cuvinte despre tine, după care aș vrea să te apreciez și eu, la rândul meu, ca să fim în ton cu tema lunii și am pregătit și o serie de întrebări pentru tine. Bun. Anton Grigorescu este consultant în producția de insecte în cadrul Institutului de Cercetare Danish Technological Institute. Este specialist în producția de insecte și a fost implicat într-o serie de proiecte de cercetare și dezvoltare, VICE, Invaluable, VICE for Soil, Biocast, ce au avut ca scop biotransformarea de reziduuri organice în surse sustenabile de proteine din insecte, în conformitate cu principiile economiei circulare. La institut, Anton este responsabil cu efectuarea cercetării în genetică, reproducere, nutriție și optimizarea de producție a Hermetia ilucens, care este tipul de insectă cu care lucrează el. E un invitat tare drag mie, pentru că încerc cât mai mult să aduc în jurul nostru soluții spre economia circulară, așa că apreciez tare mult tot ce face el și sper să fie cât mai multe persoane inspirate de ce are el să ne spună astăzi. Toni, vreau să te apreciez. O să merg în primul rând să te apreciez ca om. Cred că ești persoana care, primul lucru care îmi vine în minte este zâmbetul tău și umorul tău și energia pe care o ai. Pur și simplu, nu știu dacă mai ai văzut o persoană care să fie atât de plină de viață și de un zâmbet atât de larg și o persoană care îmi oferă mie cel puțin o stare de energie și de vitalitate extraordinară. Asta în primul rând, o deschidere calm și invitație spre a te conecta și a comunica, pe care o apreciez de fiecare dată, mai ales la persoanele care au foarte mult de împărtășit și de la care am foarte multe de învățat și apreciez tare mult lucrul acesta. Te apreciez pentru munca pe care o faci. Este un domeniu care are nevoie din ce în ce mai mult sprijin și din o voce din ce în ce mai puternică și mă bucur tare mult că vrei să ajungi și la persoanele din România și să avem și aici proiecte care se dezvoltă în această zonă și știu că ți dorești să contribui cu experiența ta și cu cunoștințele pe care le ai să duci mai departe aceste soluții și mă bucur tare mult că ai ales să investești în mod continuu în educarea ta și în cercetarea în această zonă ca să putem beneficia cu noi cu toții de soluțiile pe care le găsiți la institut. Mulțumesc mult de tot și eu te apreciez pe tine, Mihaela, pentru omul bun care ești în primul rând. Pentru feminismul de care dai dovadă, în al doilea rând, și pentru bunătatea de care tot timpul dai dovadă. Mulțumesc mult pentru că m-ai invitat. Și eu îți mulțumesc și mergem la întrebări. Nouă ne place foarte mult de Simon Sinek, ne-am conectat cu el foarte bine și cu The Golden Circle. Așa că te întreb și eu, care este deseul tău pentru munca pe care o depui în cercetarea insectelor și contribuția ta la economia circulară? E o întrebare foarte bună care poate să aibă un răspuns foarte, foarte lung. Putem să discutăm câteva zile de ce, dar ca să o fac mult mai scurtă, aș putea spune că, nu știu, pentru o viață mai bună, în primul rând, chestia asta mă împinge foarte mult să studiez insecte. În timpul masterului meu la Universitatea din Roskilde, am fost foarte focusat pe conservarea speciilor.
visam tot timpul să ajung, eu știu, un manager de parc, un ranger de parc, și să mă uit la cum aș putea să protejez aceste specii. Dar m-am gândit că dacă am putea, de exemplu, să creăm o sursă sustenabilă de proteină care să fie mai puțin, să zic așa, poluantă decât sursele de proteină convenționale precum soia, am putea cumva să ajutăm la preservarea biotopului natural în pădurile precum pădurile amazoniene, pădurile din Argentina sau din alte părți ale lumii. Și atunci chestia asta m-a determinat foarte mult să lucrez cu insecte și reciclarea sau, eu știu, bioconvertirea, să zic așa, gunoaielor organelor în gunoaielor organice în proteine sustenabile pentru, eu știu, industria animală și pentru hrană în general. Pentru cei care nu știe, economia circulară, foarte, foarte pe scurt, ar presupune să nu mai producem atâtea deșeuri și, practic, să le reintroducem în circuitul economiei, să, practic, să nu mai ajungă la groapa de gunoi, ci să fie refolosite într-un fel sau altul, dacă nu sunt reciclate, dacă nu sunt reparate și așa mai departe. Sunt mai multe aspecte, iar una dintre ele, într-adevăr, este să ne preocupăm de deșeurile organice, pentru că, așa, la modul vizual, dintr-un documentar, înțelesesem că dacă ar fi acumulat poluarea prin degajarea gazelor din deșeurile organice, ar fi ca cea mai poluantă țară de pe primul loc cu tot ce poluează o țară. Deci e un spațiu care chiar are nevoie de soluții, pentru că noi nu suntem obișnuiți cu compostarea, nu avem soluții pentru a lucra atât de mult cu deșeurile organice, mai ales la oraș. Poate la țară, unde se descoperă mai ușor, sunt anumite locuri sau mai sunt animalele care sunt crescute în ogradă și sunt refolosite în acest mod, dar altfel stăm destul de prost la capitolul ăsta. Într-adevăr, din păcate, suntem una dintre cele mai risipitoare țări din Uniunea Europeană când vine vorba de gunoaie organice, mai ales că și în România, precum și în alte țări, și, eu știu, și tendința globală este să... Bine, putem argumenta că România, în momentul de față, este încă o țară rurală, dar dacă vă uitați foarte, foarte atenți la tendință, spațiul urban crește pe zi ce trece. Sunt din ce în ce mai mulți tineri care pleacă și părăsesc statele de origine și pur și simplu migrează spre orașe. Și acest lucru vedem și în țările în curs de dezvoltare și în țările foarte, foarte sărace, subdezvoltate, și același trend îl vedem deja în țările dezvoltate. Problema este că în jur de o treime din toată mâncarea produsă ajunge să fie risipită. Și atunci, cum ai zis și tu, Mihaela, este foarte important să găsim niște metode care sunt nu doar, eu știu, mult mai verzi, în sensul că nu or să producă la fel de multă poluare precum cele convenționale, de exemplu, aruncatul la groapa de gunoi sau arderea prin uzine de-astea dual plant, s-ar numi în engleză, cogeneratoare, cred că s-ar traduce cel mai bine în română, în care se furnizează electricitate și căldură, și să găsim niște soluții în care acele proteine și lipide și carbohidrați din aceste surse de deșeuri organice să fie cumva refolosite la același potențial.
Păi, cred că e foarte oportun să ne spui mai multe despre transformarea rezidurilor organice în surse sustenabile de proteină din insecte, să ne explici așa în cuvinte pe care să le înțelegem și noi, cam cum decurge procesul. Sigur. În general, la institut lucrăm cu foarte multe cu diferite surse de gunoi organic din industria catering, de exemplu. Aș putea să iau industria catering pentru că este una dintre cele mai calde, să zic așa, idei în momentul de față. Cum să folosim gunoiul din catering ca și sursă de hrană pentru insecte. În principiu, este foarte, foarte straightforward. În general, când vine vorba de descompunere, descompunerea este făcută de diferite specii, printre care și aceste insecte. Eu lucrez cu o specie particulară de muscă, care se numește Hermitia illucens, sau în engleză Black Soldier Fly. Și motivul pentru care lucrez cu această muscă este pentru că are un stadiu de dezvoltare foarte, foarte rapid. Viața unei muște de la ou la ou este de doar o lună de zile și pot să mănânce foarte, foarte mult. Ele mănâncă doar în stadiul de larvă, care durează undeva la vreo 14-15 zile, depinzând, bineînțeles, de sursa de hrană, temperatură, umiditate și așa mai departe. Dar în condiții optime de laborator, undeva la vreo 28 de grade Celsius, 60-70% umiditate, pot să convertească, să zic așa, 2 kg de gunoi de catering într-un kilogram de larve. Și atunci, pentru fiecare 2 kg de gunoi, am putea practic să avem ca și produs finit 1 kg de larve și pe lângă acele 1 kg de larve pe care putem să le folosim la extracția de proteine, la extracția de lipide, putem să le folosim și pentru extracția de chitin. Chitinul este un polimer care este folosit foarte, foarte mult în industria chirurgicală, de exemplu. Se cunoaște că este un bun antiseptic. Pe lângă aceste toate produse pe care le putem deriva din larva de muscă, putem să avem și un produs byproduct, care este, să zic așa, rezidul din acea producție, pe care putem să folosim ca și sursă de îngrășământ natural în agricultură. Și atunci, practic, tot ce obținem din acel gunoi de catering poate să fie folosit ulterior în producția de hrană. Și aici, ca să ne înțelegem de care sunt beneficiile, sunt mai multe perspective în care influențează sau are impact această soluție cu care lucrezi tu. Pe de-o parte, nu mai avem deșeuri organice, care oricum ele ar fi ajuns la gunoi, ar fi poluat, deci scăpăm și de poluare. Avem mai multe întrebuințări din larvele sau insectele, deci pot să fie folosite ca proteine, pentru polimerul pe care îl conțin și așa mai departe. Sunt altele beneficii la care mă bucur că ajungem. Și mai mult decât atât, dacă ele sunt folosite pentru ca hrană pentru animale, atunci am salvat foarte mult din spațiul care este folosit pentru creșterea de soia sau alte tipuri de proteină. Exact, exact. Am putea reduce și costurile și poluarea când vine vorba de transporturi. Gândiți-vă că toată proteina animală, soia și, de exemplu, fishmeal-ul, care este o altă sursă de proteină. Cum v-am menționat, este foarte, foarte bună proteina asta din muscă pentru că are toți aminoacizi esențiali de care, eu știu, industria animală are nevoie pentru hrană.
Și acum dacă vă gândiți fișmilu este pur și simplu o făină de pește pe care oamenii pur și simplu o pescuiesc din oceane. În mare parte, acest fișmil este produs din pește foarte, foarte micut, care nu ajunge la maturitate de plină sau care este la bazele lanțului trofic, ceea ce duce la niște repercusiuni destul de mari. Dacă noi am putea să creăm într-un mediu destul de mic și destul de apropiat fermelor de să zicem, de porcine sau, eu știu, de fermelor de găini sau de pui, atunci am combătut mai multe chestiuni. Unu, am scăpat de gunoi organic din zonele respective. Doi, am putea să creăm o sursă de proteină în proximitatea acestor fabrici și oferim în același timp o sursă sustenabilă care reduce și costurile, dar care reduce și impactul asupra mediului când vine vorba de transport, când vine vorba de defrișările care sunt totuși sunt destul de mari și sunt în creștere în același timp în America Latină, de exemplu. Și trei, am reduce și poluarea când vine vorba de transportul acestor produse, fish meal, soia și așa mai departe. Evitând catastrofele, eu știu, oceanice, în care specii dispar din cauza faptului că nu mai au sursă de hrană. Exact. Și dacă stăm să ne gândim, am văzut și în prezentarea ta, practic în interiorul unui garaj cu o mărime de 4-5 metri, dacă am reținut bine minte, poate salva un spațiu de câteva hectare care este folosit pentru în agricultură pentru a produce soia, care în primul rând consumă foarte multă apă, poluează foarte mult pentru că se folosesc pesticide sau e nevoie de anumite substanțe care să protejeze culturile și e foarte mult de muncă cu toate, plus că și mașinăriile care sunt folosite poluează la rândul lor foarte mult ca să mențină cultura, să o recolteze și așa mai departe. Și practic noi avem la îndemână un spațiu cu cât o casă locuibilă, ca să zic așa, care să locuiască câteva hectare în care se poate produce acest lucru fără să mai fie nevoie de vase care să pescuiască și ele la rândul lor să polueze și din absolut toate punctele de vedere sunt beneficii. Exact. Acum, dacă stăm să ne gândim puțin, când vine vorba de producția de muscă versus producția de soia, să luăm un exemplu. În producția de soia, de exemplu, avem sezoni. Cel mult două sezoane pe an în care putem să cultivăm soia, unul care o să aibă producție foarte mare și al doilea an care o să aibă o producție de compromis. Bine, mai bună decât dacă pământul n-ar fi folosit, bineînțeles. Pe când vine vorba de aceste muște, Black Soldier Flies, producția durează o lună de zile. În fiecare lună noi putem practic produce aceeași cantitate, pentru că gunoi există, din păcate sau din fericire, cum s-ar spune. Acum, bineînțeles că nu o să ajungem niciodată să înlocuim total și nici nu ne dorim să înlocuim total fișmiliu și făina din soia. Pentru că în unele cazuri acestea nu pot fi înlocuite. Dar dacă reușim să avem mai multe surse de proteine, mai ales surse de proteine create sustenabil, atunci putem să împingem și industriile astea să se mute spre partea sustenabilă, unul la mână, doi la mână, avem diversitate mult mai mare, ceea ce o să ne ofere nouă, eu știu, locuitorii ai continentului Europa, această flexibilitate de a alege, de a fi independenți, dar nu depinde de
eu știu, importuri când vine vorba de hrana de animale. Exact. Acum că am vorbit despre avantaje, mi-a venit puțin în minte să vedem ambele perspective și să ne spui care ar fi eventualele dezavantaje. Dezavantaje sunt, din păcate, eu știu, numeroase, aș putea spune. Unul dintre dezavantaje este că industria asta este destul de tânără, cel puțin când vine vorba de Uniunea Europeană, chiar dacă crește foarte, foarte repede, încă nu sunt, să zic așa, fabrici care au devenit competitive pe piață. Tocmai din cauza faptului că sunt foarte, foarte tinere, au foarte multă muncă de a duce când vine vorba de optimizare, dar mai au și legislația. Și atunci se implică cealaltă problemă. Când vine vorba de legislație, într-adevăr, în momentul de față putem să producem insecte în Europa, există producători, dar nu putem să folosim aceste insecte decât pentru hrana peștilor, deci în industria piscicolă. Asta este singurul domeniu în care putem să o folosim când vine vorba de sursă de proteină, când vine vorba de surse de lipide, cu lipidele e cu totul și cu totul altceva, că putem să le folosim implicit în industria animală. Pentru hrană umană sunt mai multe probleme. Una dintre ele este legislația Novel Food, în care trebuie să te fii înregistrat dacă vrei să produci surse de proteină pe bază de insecte, să fie folosită ca și sursă de hrană sau, eu știu, în alimentația publică, unul la mână. Doi la mână este și acel yak factor, știi? Oamenii nu sunt foarte interesați să mănânce insecte. Chiar la un moment dat, când povesteam într-un cer de prieteni ce fac, cu ce mă ocup, unul dintre prietenii mei buni mi-a spus că da, probabil visez să înlocuiești tăiatul porcului cu plicitul muștii. Și atunci este într-adevăr destul de problematic și destul de greu să schimbi culturi. De aceea și ne axăm foarte mult pe partea asta de hrană pentru animale, pentru că probabil că la un snack, eu știu, poți să înlocuiești bomboana agricolă, sămânța de floarea soarelui, cu un snack pe bază de insecte, dar nu o să reușești să înlocuiești, eu știu, să faci hamburger din insecte foarte, foarte curând. Și suntem destul de realiști când vine vorba de... Dar vrem, într-adevăr, vrem să devenim competitivi, mai ales pe partea asta de industrie animală, de furaje animale, pentru că acolo vedem și foarte mare potențial și acolo avem și foarte mare nevoie de a, eu știu, diversifica puțin sursele de proteine. Exact, mai ales stau să mă gândesc cum ar putea să fie reutilizate acel pământ care este folosit extensiv, nu are acel timp de recuperare de un an sau schimbarea culturilor, sunt doar folosite pentru monoculturi și asta distruge foarte mult din capacitatea solului de a se recupera și de a avea toate mineralele de care are nevoie un sol care să ofere hrană de calitate. Bineînțeles, gândiți-vă că dacă în România avem tăieri ilegale de pădure din cauza industriei lemnului, care presează oarecum, eu știu, teritorii de lemne, în America Latină sau în Asia de Sud-Est, unde se cultivă, eu știu, uleiul de palmier, avem tăieri ilegale și controlate de altfel, pentru a extinde aceste producții, producțiile de palmier, producțiile de soia și aceste aspecte trebuie să le luăm pentru că, în considerare, pentru că o să ajungem ca noi europeni, de fapt chiar suntem în acea situație, zi. Ce fain! Da, e un drăgălăș. Vrea foarte multă atenție în perioada asta. În fine, noi trebuie să ne asigurăm că nu contribuim foarte mult la distrugerea acestor ecosisteme
și a habitatelor naturale, a orangutanilor, de exemplu, din Asia de Sud-Est, ca să vă dau un exemplu mai concret, care ajunge o specie pe cale de dispariție în contextul actual. Exact. Stau să mă gândesc că dacă aceste spațiu astfel salvat sau recuperat ar fi folosit pentru a crește o pădure, atunci cu atât mai mult am putea să sprijinim planeta în lupta asta cu criza climatică cu care ne confruntăm și situația poluării. Deci, într-adevăr, e nevoie de sprijin din foarte multe părți, inclusiv la legiferare, inclusiv la awareness, inclusiv la a avea agenți economici care să își dorească să pornească o afacere în acest sens și să depună toate eforturile pentru demersurile necesare. Ce apreciezi cel mai mult la munca ta și care sunt satisfacțiile pe care le iei din această activitate? Apreciez foarte mult faptul că, nu știu, apreciez foarte mult faptul că suntem pionieri când vine vorba de sustenabilitate. Este o industrie nouă, sunt foarte multe lucruri de optimizat și să ai hands-on într-o, eu știu, industrie care crește pentru a face bine, mă face să-mi apreciez munca zilnic. Mai ales că lucrez cu cercetare și îmi satisface și curiozitatea mea. Tot timpul am noi întrebări la care am și posibilitatea, folosind metode științifice, să răspund. Și chestia asta îmi dă o satisfacție enormă. Și într-adevăr, și atunci când ne simțim împliniți de ceea ce facem, putem să avem rezultate mult, mult mai bune și o energie mult mai bună pe care să o investim în fiecare activitate în parte. Și chiar mă bucur că ai avut această șansă și că Danemarca a fost și un spațiu care să poate să-ți pună în valoare și această curiozitate, dar și să-ți ofere pregătirea necesară ca să ajungi aici și tare mult mi-aș dori ca și România să ajungă la același nivel pentru a oferi oportunități similare. Care sunt dificultățile din activitatea ta, bineînțeles, și cum le faci față? Există și multe dificultăți, pentru că, fiind o industrie foarte, foarte tânără, trebuie să te asiguri că direcția în care se îndreaptă este cea bună, prin cercetarea pe care o faci. Totuși, noi suntem foarte, foarte atenți la cum decurge, eu știu, progresul industriei la institut. Iar eu personal, uite, de exemplu, când vine vorba de competiție între Uniunea Europeană și China, de exemplu. În China poți să folosești acest catering, gunoi de catering, sau gunoi Horeca, cred că s-ar numi mai simplu în română, pentru hrana animală. În Europa nu poți să-l folosești nici măcar în industria piscicolă, pentru că este interzis. În momentul de față sunt câteva studii de impact care se uită la impactul pe care l-ar avea hrănirea insectelor cu acest substrat. Și aici, când vine vorba de impact, vine vorba de foarte multe. De la, eu știu, studii de ecotoxicologie în care ne uităm la impactul pe care îl au diferite metale grele asupra larvelor și, eu știu, potențialul de bioacumulare a acestor metale în larve și apoi trecerea lor în animale și în hrana noastră, până la, eu știu, chestiuni care țin de safety, ca și microbiota, de exemplu, și aceste metale, bineînțeles, dar și câtă cantitate avem, ce calitate are acel gunoi, cât de mult diferă de la sezon la sezon,
dacă avem sezonul de iarnă în care oamenii aveau tendința, acum aș putea să argumentez că de fapt este foarte echilibrată dieta umană, trăim în niște timpuri în care nu ne mai facem griji, cel puțin în țările astea europene, nu ne mai facem probleme că n-avem ce să mâncăm în principiu. Încă avem, sunt din păcate, eu știu, e o parte a populației Europei care încă are probleme când vine vorba de hrănire și trebuie să ne ocupăm foarte atent de acest aspect, dar în principiu, în general, oamenii din Europa nu mai au problema asta să nu au ce mânca, să ne asigurăm cele necesare zilnic. Deja vorbim de un exces, uitați-vă la cât gunoi produce. Și atunci este foarte important să ne uităm cât de sustenabil este să folosim acest gunoi ca și sursă de hrană pentru un animal, luând în considerare de la, eu știu, condițiile de producție până la cât de fericit este acel animal. Are vreun impact asupra muștii respective, faptul că mănâncă gunoi organic? Și atunci sunt multe aspecte pe care trebuie să le considerăm în joburile noastre. Da, cred că e vorba și de presiunea nevoii, să zic așa, pentru că în Japonia au găsit soluții destul de faine pentru risipa alimentară, fiind având un spațiu destul de restrâns și neavând foarte mult spațiu de desfășurare pentru agricultură implicit, ei folosesc pentru binecunoscutele lor vaci. Au diferite vaci care sunt crescute cu diferite tipuri de deșeuri alimentare și cumva au ajuns la un nivel foarte înalt cu chestia asta, pentru că deja sunt degustători, șefi care merg în vizită și degustă carnea care, în funcție de deșeurile cu care au fost hrănite, au un gust diferit. Dar asta pentru că ei sunt împiși cumva de circumstanțe și de resursele pe care le au să meargă în această direcție. Presupun că în momentul de față, chiar dacă în 2018 au fost 150 de oameni de știință care au declarat stare de urgență climatică și nu mai sunt dubii că suntem în această situație, încă sunt guverne și încă sunt foarte multe contraargumente că ar fi un pericol, pentru că sunt costuri destul de mari și implicații destul de mari pentru a face pentru a migra spre soluții sustenabile, inclusiv cea la care lucrezi tu. Da, este mult mai ușor să, eu știu, să iei împrumut și să ai copii tăi care să plătească. Adică este mult mai ușor să treci printr-o chestiune de genul ăsta. Mai ales atunci când nu te gândești neapărat la acest aspect. Pe principiu trăiește astăzi, cum vedea ce-o fi mâine. Sunt foarte mulți care gândesc așa, dar din păcate, într-adevăr, trăim în niște timpuri destul de tulburătoare când vine vorba de schimbările climatice. Să ne uităm la schimbările de temperatură și la impactul lor asupra agriculturii, mai ales în niște țări agrare, cum este România. Noi încă furnizăm foarte multe grâne spre Uniunea Europeană. Suntem, de fapt, unul dintre cei mai mari producători, dacă mi-aduc eu aminte, zicea la un moment dat ministrul agriculturii de acum un an, doi ani, nu mai știu cum se numea domnul respectiv, cel care avea probleme și cu, eu știu, păsările din Delta Dunării. Dar povestea că am reușit să exportăm X și Y mii de tone de grâu și de porumb. Gândiți-vă dacă n-am mai putea să exportăm aceste mii de tone. Ce ar însemna pentru economia României? Și atunci ar trebui să ne gândim mult mai bine la ce efecte are clima asupra mediului. Exact. Sunt absolut convinsă că sunt persoane care te-au inspirat în mediul tău și de așa să ne spui care sunt mentorii tăi, pentru ce îi apreciezi
și care sunt cele mai importante lecții pe care le-ai luat de la ei? Cred că sunt doi mentori pe care, de fapt, da, pe care i-am. Unul dintre ei încă lucrez și este practic managerul echipei din care fac parte, Lars Lau Henrik Heckman, care lucrează foarte, foarte intens la dezvoltarea industriei, este implicat în industria asta de foarte mult timp, de la început, și a lucrat cod la cod cu foarte mulți oameni de știință, cu foarte mulți producători, implicit la nivel european, pentru a facilita creșterea industriei respective. Și pentru asta îl respect foarte mult, mai ales că este și un om foarte de treabă. Pe lângă faptul că este un manager reputat, este și un om foarte de treabă, este un om cu care poți să comunici și să vorbești oricând, și lucrul ăsta mă face să-l respect foarte mult. Iar când vine vorba de formarea mea profesională, un mare respect îl am pentru profesorul meu, fostul meu supervisor de teză, profesorul meu din timpul masterului, care mi-a cultivat această sete de cunoaștere și această dorință de a face cercetare. Da, este undeva foarte sus. Din păcate nu mai este printre noi acum, dar toată cercetarea lui vorbește despre dânsul, fiind unul dintre cei mai reputați cercetători de musculițe din lume. Mă bucur că ai avut și încă ai astfel de persoane în viața ta și să fie cât mai multe astfel de întâlniri și de colaborări. Ce apreciezi la viață și cum consideri că arată o viață bine trăită? Nu știu. Apreciez foarte mult la viață posibilitatea de a trăi fără a avea, nevoie apăsătoare. Apreciez lucrurile simple, apreciez o plimbare în natură, apreciez cântecul unei păsări și nu cred că avem nevoie de lucruri foarte, foarte pompoase, de foarte mult material ca să putem să fim fericiți în viață. Apreciez lucrurile simple în general. Îmi plac plimbările în natură și de câte ori am posibilitatea să mă duc să alerg în natură, de exemplu, în 7 km prin pădure, mă întorc cu sufletul plin de bucurie. Mi-amintesc cu drag de excursia de pe dealuri de la Roșia Montană. Da, a fost foarte frumos. Sper să reușim să refacem, să facem un nou circuit data viitoare. Așa sper, chiar așa sper să ajungem, să putem să ne întâlnim și să fim în siguranță și să fim cu toții bine. Care este o persoană, Tony, din viața ta pe care vrei să o apreciezi astăzi și ce ei spune? O apreciez foarte mult pe soția mea, Ioana, pentru că a crezut în mine, mi-a dat speranță tot timpul și tot timpul a fost lângă mine, indiferent de, situațiile prin care am trecut, de crize existențiale sau așa mai departe. Și aș vrea să-i mulțumesc foarte mult pentru acest lucru. Um...
Mai am două întrebări pentru tine și astea merg puțin mai mult în direcția activității pe care avem noi pe 5AM Club și anume că ne direcționăm atenția spre implementarea obiceiurilor productive și aș vrea să te întreb ce obicei ne propui din practica ta pentru a contribui la o economie circulară, la sprijinii. Probabil o să vă loviți de foarte multe uși, unele deschise, altele închise, altele întredeschise. La un moment dat probabil o să vă simțiți că sunteți cumva prinși pe hol, chiar dacă aveți foarte multe posibilități sau nu aveți, depinde dacă ușile alea sunt închise sau deschise, există și această șansă de a nu te duce mai departe, de a fi frică să ieșuiezi cumva și să rămâi cumva blocat pe drum. Și chiar v-aș sfătui să perseverați, încercați să treceți peste obstacolele astea și să credeți în voi. Pentru că at the end of the day, cum zice englezul, cel mai important este să fii mulțumit cu tine însăți și să fii fericit cu tine însăți. Mersi tare mult! Și ne poți recomanda din cărțile care te-au inspirat, indiferent de subiect, dar tare ar fi fain să avem și câteva care ne ajută să mergem spre economia circulară. Da, mi-a plăcut foarte, foarte mult. Bine, acum nu știu exact dacă are de-a face cu economia circulară, dar mi-a plăcut trilogia furnicilor foarte mult, de Bernard Werber. E o carte, de fapt e o trilogie pe care aș recomanda-o și care ne dă de înțeles că pământul ăsta nu este făcut doar din societăți avansate precum cea a omului. Mai sunt și altele. Și atunci ar trebui să reflectăm foarte mult ce impact avem asupra naturii, cât de mult influențăm aceste specii și cât de mult le impactăm viața lor. Iar o altă carte, când vine vorba mai mult de natura umană și la faptul că ar trebui să fim mai buni cu cei din jurul nostru, este Splendida cetate a celor 1000 de soi. Este o carte care trebuie să ne dea de înțeles că, pe lângă faptul că trebuie să avem egalitate între femei și bărbați și cei din comunitatea LGBTQ X sau whatever. Și nu ar trebui să ne legăm foarte mult de diferența dintre noi și să ne stabilim niște roluri. Ar trebui să fim și mult mai deschiși, pentru că când vine vorba de problemele astea complexe, ca și schimbările climatice, avem nevoie de cât mai multe idei, avem cât mai multe strategii pe care să le folosim, să putem să venim cu soluții inovative la aceste probleme. Și atunci ar trebui să fim mult mai deschiși, în general, către toți, și mai puțin, să-i judecăm mai puțin, nu știu, să abordăm puțin altfel. Exact. Cu acceptare și crearea de punți, cred că putem să ajungem să avem mult mai multe, să ne direcționăm atenția spre lucrurile care contează și care ne ajută să ne direcționăm atenția spre soluții sustenabile. Da, și dacă reușim să avem această open-minded în care să fim mult mai, să acceptăm mult mai mult pe cei de lângă noi, atunci o să reușim să lucrăm și mai bine în echipă, o să știm să ne folosim resursele fiecăruia, ca să putem să venim cu soluții, creative, ceea ce este necesar în condițiile date. Mersi tare mult, Tony. Chiar a fost o plăcere să ne mai reconectăm și să pot să aflu mai multe despre ceea ce faci tu și sper să
fie informație care să inspire și pe alții să meargă mai mult în această direcție. Cine știe, posibil să fie și anumite colaborări care ies de aici, cu atât mai mult m-aș bucura. Dacă ai câteva cuvinte de final pentru noi. Mulțumesc foarte mult de invitație și keep going! Cred că este foarte, foarte interesant ce faceți voi. Mi se pare foarte foarte frumos faptul că ești implicat așa de mult, Mihaela. Chiar mă bucur mult de tot că tu perseverezi foarte mult în tot ceea ce faci. Și vă urez mult succes și dacă aveți întrebări, sunt la dispoziția dumneavoastră. Mersi mult și să ai o zi plăcută. Și voi la fel. Numai de bine. Pa, pa. Pa, pa.